Salutare bă băieți și bine v-am găsit la un nou videoclip. După cum ați văzut în titlu, avem noua hartă de Blitz Royale cu Mega City și astăzi vreau să dăm un match să vedem dacă e ce trebuie harta aceasta, așa că nu uitați acolo de un mare like, un subscribe și un clopoțel. Și vă mulțumesc din suflet pentru sumă de 300 de abonați. Văd că acolo avem un timer, nu știu care e faza cu el. Și pe shop acum a venit acest bundle de la acel turneu care a fost, cred că acum 2 săptămâni. Deci cei care ați reușit să luați acest bundle și acest pickaxe, atunci felicitări. Uitați și bundle-ul la 1800 de V-Bucks, chiar e tare. Așa că, da bă băieți, poate o să facem și challenge-uri pe noua hartă de Blitz Royale, asta depinde doar de voi, așa că din nou am luat acolo o pauză, că na, avem până și, cred că, ia să vedem ce mai avem aici pe shop. Major Laser, bă mâncava, și din nou skinurile de vară s-au reîntors aici, ia vedeți, le avem pe Midas. Și le avem pe Son Goku la 2700 mâncava. Bă, și eu chiar îmi doream să vină Son Goku pe shop, dar din păcate nu am V-Bucks. Ia uitați-vă și voi ce tare e, bă, fraților. Avem până și Psycho Bandit-ul avem pe shop. Și multe altele. Bă, dar nu mă așteptam, bă, ca Epic Games să-l bage pe Son Goku acum pe shop. Dar na, asta este. Hai să dăm un match și să vedem noua hartă de Blitz Royale, așa că ne vedem din autobuz. Bun, bă băieți, iată-ne aici din autobuz. Ia uitați și voi cât de tare arată harta, bro. E pe noapte acum. Deci harta pe care am avut-o până acum a fost șmecheră, dar asta e și mai șmecheră și deja ne-a dat 2 părcuri. Dar la mine Fortnite-ul s-a cam băguit puțin, adică uitați-vă și voi ce lag am avut. Stați aici că avem player. Da, nu înțeleg de ce am avut lagul ăla acolo, chat. Văd că deja ne-a dat katana. Adică nu e katana aia, e altă katana și această armă. Da, vedeți că e bine, dar sincer nu știu de ce am lag. Ok. Am avut acolo un pic de lag de la net, adică ați văzut și voi. Dar asta este. Bun, haideți să vedem. Bă, what the fuck? De ce e lagul ăsta? Cred că se vede, cred că și pe filmare. Bun, și bă, chat, eu zic că o să facem și foarte multe challenge-uri pe această hartă de Blitz Royale, pentru că îmi place enorm de mult. Zici că mă joc Fortnite OG și chiar e tare harta asta. Chiar au făcut-o șmecheră rău de tot. Și ce pot eu să vă mai zic? Deja văd că vine zona Mâncava și mai sunt doar 29 de playeri. Deci cam trebuie să plecăm de aici. Am făcut doar un singur kill, dar nu mai văd playerii Mâncavaș. Și poate facem challenge-uri, poate facem one chest challenge pe mapa asta nouă. Că sincer mie Blitz Royale chiar îmi place, adică de când s-a lansat m-am jucat o grămadă pe Blitz Royale. Și un game mode care îl iubesc din tot sufletul și cică se vorbește că va fi permanent acest game mode. Nu știm momentan nimic. Asta a anunțat Epic Games, adică Epic Games încă nu a anunțat nimic. Hypex a anunțat că vom avea Blitz Royale permanent și sincer dacă Epic Games va face lucrul acesta, va fi foarte bine, pentru că game-ul ăsta e game-ul meu preferat pe care m-am jucat o grămadă. Momentan doar Hypex a anunțat că cică Epic Games se gândește să facă acest game mode permanent, dar Epic Games momentan nu ne-a spus nimic, n-a anunțat nimic, deci nu știm mai exact. Bun, văd că deja băieții mei se bat acolo. Vedeți că SMG-ul, adică nu e SMG, e un rifle. Vedeți că chiar îmi place. E un rifle foarte șmecher. Al meu ce face acolo este întrebarea. Ce face Blood? Stai că până încarc eu murim, dracu. Bă băieți, nu uitați că joia viitoare vine noul sezon. Și chiar sunt curios ce va fi noul sezon. O să facem un clip când va veni. Cred că în prima sau a doua zi, depinde cum reușesc. Să vedem și noi noul sezon. O să reacționăm la Battle Pass. O să fie foarte tare. Eu sincer am așteptări foarte mari la sezonul ăsta, pentru că e ultimul sezon din Chapter 6. Și eu zic că va fi un sezon foarte tare. Plus că va fi un sezon foarte lung.
Și se va termina, cred că, prin noiembrie. Hai, bă, frate, uite-te și tu cât am tras. Cât am tras în Sânjoaica asta, mâncavaș. Sânjoaica. Ia vedeți, mă, ce avea Sânjoaica. Sunteți nebun la cap? Că ea joacă mie cu din astea? Bă, se pare că joacă cu din astea. Na. S-a jucat intens. Dă-mi asta. Bă, dar uitați-vă și voi ce chestii OG. Am tras și eu. Ce chestii OG a putut să bage Fortnite-ul sau Epic Games-ul cu această nouă hartă. Da, am tras cel mai prost posibil. Da. Vedeți că eu sunt spamangiu mare, adică nu vă puneți cu mine. Spamez tot ce prind, mâncavaș. Bun. Bă, hai că facem victory real din primul meci. Ceea ce e bine, mai că m-am urcat prin copaci. Stați puțin că mai avem pe aici, uite playerul. Ce face playerul? Playerul ce face? Bă, sincer mi-e ciudă că a venit Son Goku pe shop și nu pot să-l iau. Din multe motive, că nu am V-Bucks. Că sincer Son Goku mie îmi place foarte mult, dar nu îl pot obține. Din păcate. Bă, mai hai că facem Victory Royale-ul meciul ăsta. Bă, dar harta asta e prea tare, bă, chat. Deci, harta asta e mult prea tare, bă, deci să vedeți ce challenge-uri nebune o să fie pe harta asta, că e incredibil de tare harta. Dăm și noi aici un emote corespunzător. Bun, și plus că avem un quest în care, dacă facem 5 leveluri, adică 5 accounts leveluri, vom primi un Back Bling cu Blitz Royale. Și, bă, chat, cam ăsta a fost primul match. Eu zic să mai dăm un match pentru că matchul ăla mi-a plăcut extrem de mult. Dar hai să vă arăt și vouă quest-ul cu Back Bling-ul, că sincer chiar e tare. Și hai să vedem. Deci dacă intrăm aici la quest-uri mâncavași, stați, nu aici la party up, aici putem vedea că deja am făcut un level, mai facem încă 5, încă 4, scuze, și vom obține acel Back Bling. Așa că hai să vedem următorul match. Bun, băi băieți, iată-ne aici în al doilea match din autobuz. Bun, haideți să vedem unde sărim. Am să sar direct aici în zona aceasta și deja ne-a dat aici o nouă katana și un fel de shotgun epic. Sincer, rifle-ul care mi l-a dat data trecută a fost mult mai șmecher, dar nu putem să ne plângem. Avem aici chest. Bă, nu știu ce să zic de chestul ăsta, nu știu dacă a fost ceva. Bă, hai să folosim și noi katana, să sincer că n-am folosit-o deloc, nici meciul trecut. Așa că trebuie să o folosim. Bun. Ia. Se bat ai mei pe aici. Se bat ai mei. Se bat ai mei și. Ia vedeți. Bă, nesimțiților, vă bateți voi pe aici fără mine? Ia, fiți atenți ce le fac acum. Bum. Degeaba omul. Bă, mi-a furat kill-ul. Te în gură de... Mi-a furat kill-ul, chat. Era kill-ul meu, mă. Kill-ul meu era, da. Mi l-a furat. Hai, bă, sari. Bun, aici avem chest. Nimica, wow. Nu pot să beau ăsta, mâncavaș. Da, nu știu de ce. De fapt, trebuie să-și facă ălălalt efectul. Bă, dar ce mi-a furat kill-ul acolo, bă. Bravo, mă, că ai venit tu peste mine. Bravo, mă. Na. Este. Da. Dar vedeți ce spamează, mâncavaș. Că dă vreo 3 încărcătoare să mor de nu. Bun.
Bă, katana asta e cam greu de jucat, adică, sincer, mie așa mi se pare, chiar e greu de jucat cu katana asta. Dacă voi și să jucați cu ea, atunci jucați, tată, dar... Ia uite, uite, uite. Ce faci, fă? Frumos, frumos. Dă-mi ăsta aici. Ăsta aici să fie și hai să vedem încă. Bun. Unde sunt băjeții mei? Bă, dacă de tare arată harta aici în zona asta, sunteți nebuni? Mult prea șmecheră harta în zona asta, uitați-vă și voi. Stai că mai e pe aici vreun player. What? E trambolina aia, ce e? Cred că cam așa e. A, bă, chat, că aici sunt doi player mâncavași, dar nu-i văd. Sunt eu prea chior, ia oare, poate să sparg ăsta? Nu, nu merge să-l spargi. Da, am și puțin lag, s-a înțeles. Unde sunteți, bă, nesimțiților? Bă, efectiv ai mei se bat pe aici, dar eu nu-i văd efectiv. Atât de bot sunt încât nu-i văd. Apoi tu vă în gură, eu pe voi. Bă, dar ce e, bă, cu lagul ăsta, fratele meleu? Deci, ia vedeți ce lag pot să am, efectiv. Deci, efectiv, doar uitați-vă la lagul ăsta. Stați, că eu nici măcar nu nimeresc player-ul. Dar, asta e altă situație. Bă, uitați-vă și voi, chat! Am un lag incredibil de mare, cred că se vede și pe filmare. Cu siguranță se vede și pe filmare. Acum văd că își mai revine. Cred că e de la netul meu, că pe aici unde filmez eu nu prea merge bine netul și cred că de asta am și lag. Bun, haideți că mai sunt pe ce niște player de aia nebunilor de tot. Da, nu mă întrebați de ce am lag, asta este chat. Acum văd că și-a revenit, dar acolo cred că s-a văzut, cred că și pe filmare că am lag. Bun, iau-te pe băjeții mei. Asta e skin-ul gratis din Winterfest. Uite ăsta din Winterfest de anul trecut, e skin-ul gratuit. Bă, ești prost? Ești prost la cap. Cu ce joacă băieții mei. Bun, haideți, unde sunt cam ultimii player? Asta vreau să știu. Unde sunt? Unde sunteți băjeților? A, bravo, mă. Mort. Acolo am dat puțin pe lângă, dar nu ne putem plânge acum. A, bravo tu, mă. Bun, bă, chat, cam asta a fost clipul, am făcut 2 win-uri, acolo am avut, aici în al doilea meci, am avut puțin lag, dar cred că s-a văzut și pe filmare, așa că eu vă pup și sper să ne auzim data viitoare la un nou clip, pentru că o să facem și ceva challenge-uri. Spuneți-mi voi în comentarii ce părere aveți voi despre această nouă mapă, așa că noi ne auzim data viitoare la un nou clip. Pa, pa!